dispoziția numărul 85 din 25 martie, domnul primar a convocat ședință ordinară pentru luna martie cu o ordine de zi care v-a fost făcută cunoscut, la care s-au mai adăugat câteva puncte care o să le solicite domnul primar, includerea lor pe ordinea de zi, având în vedere că ele au fost analizate de dumneavoastră, întrunesc condițiile de legalitate, de fond și de forme, așa cum prevede codul administrativ, și pot fi supuse. De asemenea, avem de retras un proiect de hotărâre, care domnul primar să facă referire la el. Este vorba de inițiativa dumnealui cu privire la închirierea unui spațiu de la etajul 1 al dispensarului medical Corbasca, care deocamdată nu întrunește condițiile de fond și formă, nu sunt unele documente încă clare și întocmite, în așa fel încât el trebuie retras și supus într-o altă ședință ulterioară când o să avem ce trebuie. Domnule primar. Mulțumesc, domnul secretar, bună ziua, vă mulțumesc pentru că ați dat curs invitației noastre de a participa la ședința ordinară din această lună. Am să rog pe domnul președinte de ședință să supună la vot ordinar de zi. Mai este cazul să vă citim proiectul de hotărâre? Sigur. Da. Proiectul numărul 16/25/3/2022, privind aprobarea regulamentului de acordare a ajutoarelor de urgență familiilor și persoanelor care se află în situații de necesitate. Proiect de hotărâre numărul 18/25/3/2022 privind constatarea citării de drept prin demisia mandatului de consilier local a domnului, a doamnei, a pușcășiței Gina și declarare ca vacantă a locului consilierului local în cadrul consilierului local Corbasca. Proiectul de hotărâre numărul 19 privind aprobarea implementării proiectului de investiții în ființare sistemului inteligent de distribuție gaze naturale în comunele Pânciș, Corbasca și Tătărești. Proiect de hotărâre numărul 20 privind aprobarea criteriilor cuantumului și a numărului de burse acordate elevilor din învățământul prin Universitatea din Comuna Corbasca în semestrul 2 al anului școlar 2021-2022. Proiect de hotărâre numărul 21 privind aprobarea rectificării bugetului local al Comunii Corbasca, județul Bacău pentru anul 2022. Proiect de hotărâre numărul 22 privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici a proiectului de investiții refacere zonă afectată de calamitate de la kilometru 2+435 pe drumul agricol Scărișoara Rogoză din Comuna Corbasca. Proiectul de hotărâre numărul 23 privind aprobarea deficitului general și indicatorilor tehnico-economici pentru realizarea obiectivului de investiții, lucrărilor de reparații și exploatare de 330, număr inventar, extravilan în satul Marvila. Ce? Unde am 1500 de metru? Da. Sunteți de acord? Drumul spre Poiană. Mulțumesc. Pune spre retragere. Și avem proiectul numărul 17 până la pădure. Care din cauza că nu întrunește condiții. Pentru că lipsesc unele documente de la proiectul de hotărâre, s-a propus retragerea proiectului de hotărâre numărul 17 privind închirierea prin licitație publică a unui imobil spațiu din domeniul public, în domeniul privat, situat la intravilanță, în satul Corbasca, Comuna Corbasca, județul Bacău. Cine este pentru? Mulțumesc. Da. Mulțumesc, domnul președinte. Am să trec eu în revistă ordinea de zi, ca apoi să discutăm despre neclaritățile care le aveți și să vă răspundem la întrebările care vor fi adresate nouă. Proiectul de hotărâre numărul 16/25/3/2022 privind aprobarea regulamentului de acordare a ajutoarelor de urgență familiilor și persoanelor care se află în situații de necesitate. Ați putut studia și ați putut constata că regulamentul anterior era perimat din punct de vedere legal și am lucrat cu domnul secretar la un regulament care să poată să fie aplicat
în cazurile pe care, din păcate, le întâlnim de foarte multe ori. Avem o mulțime de persoane necăjite, neajutorate, fără sprijin din vreo parte, care întrunesc condițiile legii. Și atunci am zis să dăm și un contur sănătos acestui aspect, așa încât oamenii aflați în ananghie să poată fi ajutați. E vorba de mai multe lucruri și ați văzut toate definițiile din regulament. Ce înseamnă persoană sigură, ce înseamnă ajutoarele, protecția socială și așa mai departe. Și ați putut vedea aici toate situațiile în care instituția poate acorda conform legii ajutoare de urgență. Documentele care trebuiesc depuse, solicitarea, modelele de documente și tot ce trebuie depus în această direcție. Considerăm că e un act de justiție socială să putem veni în sprijinul oamenilor necăjiți și, din păcate, ca și în alte comunități, nici noi nu ducem lipsă de astfel de oameni, chiar dacă ne străduim să micșorăm numărul lor în fiecare zi. Proiectul numărul 18, privind constatarea încetării de drept prin demisia a mandatului de Consiliul Local al doamnei Apușcăstei Gina și declararea ca vacantă a locului consilierului local în cadrul Consiliului Local al Comunei Corbasca. Probabil că ați fost informați, doamna consilier și-a depus demisia, deoarece devine angajată a UAT Corbasca de la 1 aprilie, știu eu, parcă. A susținut un examen de admitere într-un post la concurs la UAT Corbasca, nu știu, cadru tehnic PSI, probabil. A fost declarată câștigătoare. Toate lucrurile au respectat transparența decizională. Urmarea acestui lucru este de la întâi angajatul UAT Corbasca, fiind în incompatibilitate cu funcția de consilier local. Prin urmare, a venit și a făcut ce trebuia făcut și a depus demisia. Urmează să fie validat următorul consilier de pe lista PSD. Numele lui Berendea Vasile, din ce știu eu. Deci domnul Gheorghe și domnul Drăghici, o să-l aveți colegi pe domnul Vasile. Ne bucurăm. Trebuie să-l inițiați, ca să până când ajunge consilier, să-l inițiați ca să vină pregătit aici. Proiectul de hotărâre numărul 19, privind aprobarea implementării obiectivului de investiții în ființare sistem inteligent de distribuție de gaze în comunele Pungești, Corbasca, Tătărești, este un proiect pe care dumneavoastră îl știți, îl cunoașteți, a fost depus în programul operațional Infrastructură Mare, a fost declarat eligibil, dar din cauza bugetului alocat pentru finanțarea obiectivelor de investiții mic, 105 proiecte din acest program au rămas fără finanțare. Printre ele și Comuna Corbasca. Comuna Corbasca, Tătărești și Pâncești. S-au făcut demersuri în legătură cu acest aspect și avem o ordonanță de urgență a Guvernului care vine și suplimentează bugetul programului Angel Saligny, programului de investiții Angel Saligny, cu vreo 50 ceva de miliarde, sumă care, prinde toate cele 105 proiecte necuprinse în POIM, în programul operațional Infrastructură Mare, deci toate cele 105 proiecte vor primi finanțare prin Angel Saligny. Asta înseamnă că viitorul sună bine pentru Comuna Corbasca, să știți că n-am muncit degeaba. Uitați ce scrie aici. Face post. Salini, da. Face post. Deci 5,5 miliarde de lei este suplimentarea bugetului programului Angel Saligny pentru cele 505 obiective de investiții care au fost aduse în cadrul POIM, a programului operațional Infrastructură Mare, dar nu au primit finanțare, întrucât valoarea acestora excedează plafonul alocat inițial. Adică au depășit bugetul inițial al proiectului. Acum, problema este că șansa noastră a fost uriașă
Și așteptăm să ne... Am luat hotărâre pentru depunerea lui în Angel Salini. Fiind alt tot de documente, trebuie hotărâre din nou la cele trei OAT-uri și cu firma de consultanță se ocupă să depună în programul ăsta, nu știu, până la sfârșitul lunii aprilie, cred că o să... Dar, în sfârșit, suntem un grafic cu toate lucrurile și o să fie treaba... Înseamnă că nu sunt multe. 105. 105 au rămas fără finanțare și cred că au fost finanțate 25. Deci au fost cam 130 de proiecte depuse la nivel național. Plafonul a fost mic, vreo 200 ceva de milioane de, nu mai știu, lei sau euro, habar, nu mai știu ce sumă, dar n-au ajuns decât pentru 25 de proiecte. Practic ne-a despărțit de finanțare un singur punct. Am avut 70 de puncte pentru eligibilitate și au fost cu 71 primi finanțare. Știi? Și cu 70 de puncte au fost 105 proiecte. Da. Asta e. A fost la o... Dar guvernul s-a uitat și politica guvernului pentru următorii ani este cea de a aduce gaze în toate, în cât mai multe localități din țară. Și noi am prins oportunitatea asta, zic eu, că inspirat din punctul de vedere. Proiectul de hotărâre numărul 20. Aveți o microfon? Și de vânzare. Privind aprobarea criteriilor, cuantumului și numărului de burse acordate elevilor din învățământul preuniversitării de stat din Comuna Corbasca în semestrul 2 al anului școlar 2021-2022. Știți foarte bine că datoria noastră și obligația școlilor este să vină la noi să aprobăm cuantumul și e un ordin de ministru care reglementează. Banii vin de la Ministerul Educației și noi aprobăm doar cuantumul și numărul care sunt stabilite de Consiliul de Administrație al școlilor, dar nu au putere de plină în consiliile locale ca să stabilească acest lucru. Proiectul de hotărâre numărul 22 privind rectificarea bugetului local al Comunei pentru anul 2022 este prima rectificare după aprobarea bugetului. Motivația este că au fost transmise sume de către Ministerul Dezvoltării UAT Corbasca, motivat iarăși de faptul că noi am plătit din buget local niște bani și acum au venit înapoi. E nevoie de rectificare, au mai fost niște sume, știu eu, aranjate în buget, funcție de nevoile care sunt, adică am făcut niște prognoze care astăzi nu pot fi acoperite și prea mai aliniat cu realitatea. Proiectul numărul 22, privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici proiectul de investiții, reface zona afectată de calamități la kilometru 2+435 pe drumul agricol Scărișoara-Rogoasa, acum Corbasca, județul Bacău. Știți despre ce e vorba. Avem o problemă cu Agenția de Finanțare a Investițiilor Rurale pe drumurile agricole. La Rogoasa, la pod, acolo la Pârâu, am avut o degradare a suprafeței de drum. La vista în teren a celor de la AFIR s-a ajuns la concluzia că trebuie să remediem această suprafață. Noi am făcut o expertiză, am făcut o documentație tehnică de remediere, fiind forțați de finanțator să facem ce trebuie făcut. Suntem în instanță cu constructorul. Între timp, în urma solicitării noastre de sprijin către Consiliul Județean Bacău, am găsit înțelegere și dumnealor au inițiat în luna martie a anului 2022, un proiect de hotărâre privind asocierea Consiliului Județean Bacău cu UAT Corbasca, în vederea executării în comun a lucrării respective, pentru că valoarea investiției depășește valoarea lucrării de drumuri, care la data era de, nu știu, de 5 milioane, 4 milioane și ceva de lei. În sfârșit, am făcut demersurile astea, domnii au luat hotărârea. Ghinionul nostru este că în hotărâre s-a scris greșit numele, denumirea lucrării, denumirea investiției. Și acum trebuie să ia luna viitoare din nou aceeași hotărâre cu denumirea corectă. Numai că noi am fost mai precauți decât Papa și am găsit că e bine să actualizăm devizul la momentul 2022, fiind actualizat în 2021 noiembrie. Pentru care luăm hotărârea de Consiliu astăzi
Și o să-l comunicăm Consiliul Județean atunci când se intră pe ordinea de zi să se intre cu bugetul actualizat. El crește cu câteva sute de mii. Nu e o sumă foarte mare față de cel rectificat, de cel actualizat în noiembrie, dar trebuie făcut că piața e dinamică și se întâmplă minuni. Și ăsta e ultimul? Da. Ultimul proiect pe ordinea de zi de astăzi, proiectul numărul 23, privind aprobarea devizului general și a indicatorilor tehnico-economici pentru realizarea obiectivului de investiții, lucrări de reparații, drum de exploatare numărul 330, număr de inventar 150, extravilan, San Marvila, Luna Corbasca, lungime 1500 km. O sută de metri. Ajunge până la ieși, da. Era bine să iată. Ce vreau să vă spun, e vorba de drumul de la capătul asfaltului până la pădure, un drum degradat în ultima perioadă foarte tare. Oamenii nu pot să meargă să jucneze pământurile și am înregistrat solicitarea dumnealor pe parcursul întâlnirilor cu cetățenii din Marvila și am zis că e bine să facem lucrul ăsta, că știu eu, toată lumea are dreptul să ajungă la o bucată de teren pe care o are în proprietate să și-o administreze așa cum se cuvine. Așteptam să vorbesc cu domnii consilieri de la Marvila, dumneavoastră sunt de acord cu acest lucru, fără probleme, o să susțină și dumneavoastră acest... Au primit și noastră, ați primit sigur aceleași sfaturi. Am inițiat acest proiect de hotărâre, sperăm că dumneavoastră o să fiți de acord cu el și trebuie să-l punem în practică repede, așa încât pe parcursul lucrărilor care urmează să aibă oamenii posibilitatea să se deplaseze cum trebuie acolo. El va fi... O să avem câteva probleme și o să vă invit, domnilor consilieri de Marvila, o să chemăm și oamenii în vârstă, pentru că au arat atât de, știu eu, cu zelul oamenii din posibilitatea lor, dar a mai rămas un pic de cărare. În loc de drum a rămas un metru și doi metri și un pic. Foarte îngust. Trebuie să-l aducem la suprafața normală de funcționare și atunci o să mai fie oameni care sunt gălăgioși și atunci trebuie să fim cu toții să împingem acest lucru. Avem măsurători din teren, avem lățirea... Sigur că da. De acces care... O să aibă șanțuri, o să aibă tot ce trebuie, cu descărcări, cu... Nu că de muncit nu muncesc, dar gălăgii fac. Gălăgii fac, sigur. Am văzut, dar numai... Doar am fost și cu domnul viceprimar, domnul secretar spre pădure acolo și am văzut că în arătură este deja balastul răscolit de plug. Adică nu se poate. La drumurile modernizate, același aspect. Drumul are o zonă de protecție. I-a lăsat constructorul șanță acolo. A intrat cu plugul până lângă asfalt. La Băcioi, de exemplu, au zgâriat asfaltul cu plugul. Așa de... Păi ce ai să faci? Că acolo când face porumbul păpuși, mă duc eu și intru cu budă excavatorul și fac 5 metri de lățime ca să-i arăt eu zona de protecție a drumului, nu se oprește. Suprafața lui n-am sumă să fiecare an, pentru că e conștient că fiecare proprietar are în plus. Vă garantez eu că nu există bucată care să fie mai mică decât trebuie. Toți au suprafețe în plus, metri în plus, numai că dacă există loc, de ce să nu ne ducem mai spre drum? Păi și apa pe unde mai curge? Păi, dar, nu, dar e o bătaie de joc față de investiție de banii publici. Corect. Și lucrul ăsta se întâmplă și la Vâlcele. Știți care e povestea. Am pus numere și denumire de străzi și noaptea în urma noastră au rupt tot ce înseamnă număr și tot ce înseamnă... Deci dacă la ora asta eu mă gândesc să fac la Vâlcele teren de sport, imaginați-vă ce mă gândesc după ce fac recepție. Ce o să rămână din el? Că o să ia fiecare pe un metru de mochetă, plasă, gard, eu știu ce o să facă, că așa paznic nu pot să pun nicăieri, că nu avem pas să punem paznic. Dar ăsta, îl faceți după ce puneți camere de supraveghere. Păi da, dar suntem în... Na, mergem cu lucrurile în paralel, știu când... Două se fac acolo, două primare. Aici au fost niște drepte, s-au îmbătat.
Tot niște draci umblat noaptea pe la Dante Valerica, tot niște draci umblă pe la Grosu, umblă, dispar case, umblă. Nu mai avem poliție, nu mai avem... Aia, că nu vine poliția. Dacă asta e problemă. Oamenii fac drifturi în centru aici. Suntem exact ca în Vestul Sălbatic, pentru că poliția nu mai are cu ce să lucreze și a dat drumul la toți oamenii cu experiență în pensie. Și acum au rămas cu niște tirifliși din ăștia îmbrăcați, care habar n-au cum să încalță dimineața. Și au papucii, vezi, cu... Păi, dar nu se poate face muncă. Poliția este forța publică, așa se denumește ea în structura statului. Ori dacă eu n-am forța publică lângă mine, degeaba vin eu cu temeile legislative să-i spun omului, doamne, nu procedez corect. Pentru că te ia, știi, acum nu mai există autoritate. Omul e suveran, el calcă, el... Oare dacă îl găsești cu șnapsul pe capsă, te-ai aranjat, ți-ai făcut rost de ciorbă cum trebuie. Adică nici nu trebuie să te forțezi tare ca să... Mai degrabă o tocăniță. Sau tocăniță cu, na, cu toate picanteriile. Dacă poliția ar mai patrula cât de cât noaptea, prin sate, pe astea, mai ca să-i vadă. Nu există autoritate din partea poliției, nu există autoritate, pentru că nu se dă niciun exemplu. Adică în momentul în care ți identifică, îți dau o grămadă de argumente în direcția în care, pe care vin și eu folosesc eu să te convinc că ăla e hoțul, nu, doar că nu putem, că stați să vedem, că trebuie să-l măsurăm, să-l cântărim, să vedem și cu păi, el. Păi, când a venit acolo la Pablo, zici de la Barroșă, nu trebuie, dar ce faceți? Zici, păi luăm amprente, zi măcar dacă s-ar descoperi. Dar au rămas cu amprentele. Da. Vorbim da. Nu știu ca persoana respectivă să mai luăm amprente de la părinți. Păi dacă e... Dacă e fără, trebuie... Să de amprentare. Amprentează-mă și cu mine, că nu mă supăr. Păi, eu mă fac o bază de date cu toți vagabonții ăștia care stau noaptea pe drum. L-ai găsit după ora 10 la, pe drum, e vină cu acetat, dar ia pune deștele pe... Ce cauți pe aici? Păi găsești pe al lui Matei, pe care... Băi, ce-i faceți voi la ora asta aici? Ce căutați voi la 11 noaptea pe drum? Pe cine cauți aici la Corvasca? Păi nu, că știe tata. Păi dacă tu știe, dar poate nu știe. N-ai ce căuta aici, tata. După ora 11, du-te și porcă de acasă. Nu mai, că nu e niciun eveniment în zonă, nu e nimic. Ce cauți tu la ora asta pe drum? Dar eu nu am calitatea să-l întreb ce caută. Poliția poate să facă lucrul ăsta, să-l identifice cu buletin de identitate, să-i vadă... Și ea vine o să-ți iau amprente, bă, băiatule, și îți face o bază de date, că am auzit la poliție și la pensie că făceau lucrul ăsta, pe la Măgura, pe unde au lucrat, tu și cum să fura ceva, imediat, pac, îl avea în bază de date, ea vine o face Daniel, de ce ai fost acolo? Păi nu am fost, vedeți, bă, le-am prietenit tare. Și nu mai avea ce să spună. Noi nu facem nimic, noi stăm. Avem un băiat care vine și nu vine, îi place și n-ar mai face și nu știu cum să mai facem, că suntem... Dar asta e la nivel național, numai la Corvasca, să nu credeți că suntem noi cei mai vitregi din țara asta. Nu își mai face datorie. Aș vrea să vă cer permisiunea să prezint raportul primarului pentru anul 2021, fiind dat luna martie ca și sfârșitul trimestrului 1. Să vă dau citire aici unui șir de informații colectate de la aparatul de specialitate pe care îl conduc în momentul de față. Și se numește cam așa, raportul primarului Comunei Corvasca privind starea socială, economică și de mediu a Comunei Corvasca. E obligație prin lege, prin codul administrativ, până în primul trimestru anului, că e ianuarie, februarie sau martie, trebuie prezentat în fața Consiliului Local. În executarea atribuțiunilor referitoare la relația privind Consiliul Local în calitate de primar, revine obligația de a prezenta în primul trimestru anului un raport anual privind starea socială și de mediu a comunei, obligație prevăzută expres în articolul 155, alineatul 3, litera A, din ordonanța de urgență al Guvernului, numărul 57, din 3-7-2019. Având ca suport strategia de dezvoltare locală a Comunei Corbasca, am inițiat o serie de proiecte încă din 2016, din timpul primului mandat, care au ca termen finalizarea anii care urmează, funcție de momentul în care a început implementarea fiecăruia. Privind anul 2021, la care mă raportez, voi face o evidențiere a principalelor acțiuni legate de starea socială și de mediul Comunei Corbasca, analizând fiecare compartiment în parte. Impozite și taxe locale. Execuția bugetului local pe venituri ne spune la secțiunea de funcționare că am avut 8.115.531 lei, la dezvoltare 6.107.211, totalul la venituri a fost de 14.222.742 de lei.
la cheltuieli, execuția ne arată la secțiunea de funcționare 4.821.008 lei, la secțiunea de dezvoltare 7.819.684 lei, un total de cheltuieli 12.640.692 de lei. Excedentul din 2020 a fost 5.784.13 lei. Din 2019 aveam 1.582.040 de lei, totalul excedentului fiind 7.366.063 de lei. Sumele din TVA sunt 4.769.818 lei, cote din defalcate de impozit pe venit 1.564.475 de lei, de la TIR nu am mai avut derulate, sume primite în program finanțare PNDL, 6.092.011 lei. Așa, am mai avut subvenții acordate pentru încălzirea locuinței în valoare de 408.196 lei, finanțare cheltuieli pe unități de învățământ 4.000 de lei au venit bani la sfârșitul anului trecut, care au fost duși la construirea grupurilor sanitare. Sume alocate de ANCPI pentru finanțare lucrări de înregistrare sistematică. Știți că suntem partea unui contract cu înregistrarea asta sistematică, la care se lucrează, mai discret așa de se lucrează, 74.309 lei. La servicii de alimentare cu apă am avut 188.327 de lei. Venituri de prestări servicii salubrizare 289.424 de lei, impozit pe clădiri 77.805 lei, impozit pe terenuri 240.500 de lei, impozit pe mijloace de transport 218.676 lei, concesiuni și închiriere 79.356 de lei, taxe de timbru 14.734 de lei, amenzi 164.343 de lei și aici m-aș opri să vă aduc la cunoștință că am inițiat demersuri prin care cei care sunt rău platnici astăzi s-au trezit cu citații de la judecătoria Podul Turcului unde am transmis documente. Și avem și hotărâri definitive legate de executarea acestor rău platnici care prin generozitatea instanței, nouă ne-a fost aprobată la formarea datoriilor dumnealor în muncă în folosul comunității. Și hotărârile vin în acest sens de a ne comunica numărul de ore pe care l-au de prestat domnii cu amenzi în folosul comunității și lucrul ăsta o să-l facem în continuare. Eu nu vin să plătești amenda, am să mă duc la judecători, s-a creat un precedent în baza căruia eu mă duc și cer transformarea sumelor în muncă în folosul comunității. Dimineața dădeau la știri o informație care iar ne ajută, pentru că majoritatea amenzilor la noi sunt de circulație. Conform căreia, domnii, șoferi vor rămâne pietoni dacă nu-și achită amenzile. Iar e o bucurie pentru noi, ca și entitate administrativă, pentru că chiar n-am nicio bucurie să văd că vin amenzi fiecare zi, pe care nu le pot încasa. Acum vine legiuitorul și repară. Șoferul este obligat în termen de 30 de zile și achite amenda. Nu, îi se suspendă permisul sau dreptul de a conduce. Și la revedere am terminat noi cu ele, da? Și dacă bun, nu fac nici orile... Dacă nu faci alea, eu fac raportare la judecătorie și devine penală treaba, nerespectarea hotărârii judecătoriei și este penală. O să-ți dea amendă penală care îți rămâne cazier sau să faci închisorică, ferească Dumnezeu și nu ajungă nimeni acolo, e de datoria instanței să stabilească. Noi avem acum o etapă pe care trebuie să o urmărim și să comunicăm instanțelor în funcție de cum își fac oamenii treaba sau nu și-o fac. Când vin, am închis treaba cu ei. Domnule, aveau hotărâre și-o lichidat orele muncă, proces verbal cu tot ce face. Da. Și dacă o să mai plătească la urmă cum? Se mai poate? Da, cum mai este hotărârea? Hotărârea se respectă. Hotărârea da. Alte impozite și taxe, 1.118 lei. La starea civilă, acte de naștere, 64 de bucăți, dintre care băieți 28, 36 pentru fete. Am avut ceva, domn secretar. S-a lucrat. Mai mult transcriere. Au fost pe 2 ani. Căsătorii 22, decese 58. Transcrieri certificate și eliberare, asta, extrase, eliberate de autoritățile străine și înscrise în registrele române de stare civilă 60.
eliberări la cerere, certificat de naștere 123, adică astăzi de ara care le-au pierdut și vor acum. De căsătorie 39, de deces 61. Eliberare extrase pentru uz oficial pentru de pe actele de naștere, căsătorie și deces la cererea organelor abilitate, judecătorie, cabinet, avocat, poliție, așa, 4 bucăți. Întocmit mențiuni pentru acreditare civilă la exemplarul 1 și comunicare la exemplarul 2 sau la primăria locului de naștere din țara, din țara al persoanei respective, 175, o grămadă de hârtii care trebuie să aibă și alte hârtii pe lângă ele. Cere pe baza căror se eliberează anexa 24 pentru defuncții privind dezbaterea succesorală 58, sentințe judecătorii de divorț rămase definitive operate prin mențiuni pe marginea actelor de naștere și de căsătorie a celor în cauză 3, completat buletine statistice și trimise la Direcția Județeană de Statistică 144, eliberat livrete de familie 20. Registrul agricol, agricultura, aici e domnul Ionel Funaru, care este un specialist în adevărat sens al cuvântului. În registrul agricol sunt 1750 de poezii de rol, ce inventariază o suprafață de teren de 6385 de hectare, din care arabiul 2625 de hectare, pășune 668 de hectare, fânețe 25 de hectare, pădure 2031 de hectare. Apă, luciu de apă, 516 hectare, livezi, 3 hectare, curs construcție, 176 de hectare, căi și comunicații, 71 de hectare, animale, vaci, 210 bucăți, cai, 60, porci, 370, păsări, 5000, utilaje agricole, tractoare, 80, combine, 5, dacă știți că sunt mai multe, dați-ne informații. Mi-a murit un cocoș, înseamnă, nu mai știu. În 2021 au fost cultivate 2201 hectare, după cum urmează, cu porumb 1315 hectare, cu grâu 181 de hectare, cu legume 21 de hectare, cu floarea soarelui 206 hectare. Ăștia au plăsit o floarea soarelui, au plăsit bun. Cu orz 117 hectare, plante de nutres 440 de hectare, cartofi 21. Dar unde au da, au fost eliberate 9 certificate de producător. Titlul de proprietate nou eliberate sau modificat. Eliberează la registrare sistematic și inventarea terenurilor pe raza administrativ teritorială a OATE Gorbască, lucrarea fiind executată în proporție 30%. Compartimentul agricol a acordat asență primară tuturor cererilor la întocmirea documentației și solicitarea subvențiilor pe suprafață. Știți că perioada aprilie, martie, aprilie, până la mai Ionel e epuizat, nu poate să mai facă față. Îl mai ajutăm și noi cum putem. Da, și a concediu și rezolvă problema. La urbanism au fost emise un număr de 15 certificate de urbanism, autorizații de construire 22 de bucăți, a fost actualizat domeniul public și privat al Comunei Corbasca, asistența socială și autoritatea tutelară, beneficiarul la legea 416, 39 de dosare, în marea lor majoritate persoane vârstnice care nu au pensie, sunt vreo cât sunt din ăștia, noi 3 avem la muncă, vă dați seama, o grămadă de muncitori. Alocații de stat 43, alocații complementare 3, asistență personal cu persoane cu handicap, cu însoțitor avem 5, fără însoțitor sunt 28 care își casează indemnizații, subvenții la încălzire 366. La capitolul sănătate avem cabinetul medicului de familie, farmacia pe care o știți, un cabinet medic veterinar și un asistent medical comunitar care lucrează la primărie și ajută și cabinetul domnului doctor de familie. La protecția mediului. Avem contract de salubrizare, cum știți, cu Romprestul prin ADIS. Facem igienizarea localităților cum putem și cum descoperim cu ce putem de la 416 și sperăm să vină în sprijin cei cu amenziile. Urmează, cum știți, toaletarea spațiilor verzi care se întâmplă în fiecare an și a căilor de acces, cu văruirea pomilor, după ce înseamnă asta. Înlăturarea permanentă a focarilor poluante din zonele riverane satului, acțiuni permanente folosind forța de muncă de la 416. Suntem obligați, suntem la pândă, știți că ne-a dat garda de mediu amendă, sperăm să scăpăm de pietroiul ăla.
la serviciu voluntar pentru situații de urgență și la Comitetul Local pentru situații de urgență, măsurile de prevenire a incendiilor și arderilor de controlate prin informarea populației și controlarea gospodării. Acest lucru probabil o să ia amploare după începutul activității celor două fete care o să lucreze în compartiment, că noi practic impropriu am avut o comandă a compartimentului, domnul viceprimar a ținut această sarcină și n-a fost ușoară, pentru că numai în pielea noastră să nu fi fost. În anul 2021 a fost achiziționată autoutilitarea pentru stins incendiu cu fonduri din bugetul local. Intervențiile imediate, maxim 30 de minute de la anunțarea evenimentului. Serviciul voluntar are un număr de 15 membri, deține 10 costume, motopompă, motofieră, strâu, generator electric, scară telescopică, unelte de intervenție pentru situații de urgență și material de primă intervenție. Serviciul voluntar Corbasca este pregătit și a mai fost și la concursuri, dacă în iernile 2020-2021 a fost pregătit pentru a menține circulabile toate drumurile, acționând continuu cu utilaje specifice. Am avut și noroc să nu fim snobi, am avut noroc pentru că iarna n-a fost iarnă, a fost aproape ca vara, știți că l-a contrazis pe domnul Băsescu. Iarna nu-i ca vara, a fost aproape ca vara. Relația cu dumneavoastră, Consiliul Local, în anul 2021 au fost convocate 16 ședințe ale Consiliului Local, 12 ordinare și 4 extraordinare, anunțate public, toate au fost ședințe deschise. Asta poate au avut și oamenii care mai cârpătesc. Consiliul Local a adoptat un număr de 112 hotărâri. Proiectele de hotărâre au avut ca inițiatorul primarul, inițiatorul a avut în permanență consultări cu Comisiei de Specialitate ale Consiliului Local. La întocmirea bugetului local au avut consultări cu Comisia de Buget Finanțe, compartimente în aparatul propriu, precum și cu ordonatorii terțiari de credite, directorii de școli. Relația primar Consiliul Local o pot clasifica ca fiind bună și pentru faptul că există o permanentă consultare și deschidere din ambele părți. Consiliul Local Corbasca este foarte responsabil, consilierii cunosc foarte bine problemele comunității, fapt care ușurează adoptarea hotărârilor. Există o transparență totală în luarea deciziilor și analiza oportunităților, astfel încât totul să fie folosul comunității și în ansamblu ei. Sunteți mulțumit de noi, nu? Urmarea acestui lucru vi s-au crescut indemnizațiile. N-am mai spus asta. O vorbim așa ca să nu înțeleagă de să registrează. Nu mai au de acolo. În anul, da. Relația cu cetățenii. În anul 2021, toate solicitările cetățenilor au primit răspuns. A existat în permanență disponibilitatea primarului și aparatului propriu, rezolvarea tuturor solicitărilor în condiții de legii. Da. Primarul a primit în audiență permanent cetățeni și în aceea zi a pus rezoluția pe solicitare, trimițând compartimentul vizat cu specificare de rezolvare. Viceprimarul l-a suplinit pe primar foarte bine, a completat prin intervențiile sale munca din administrație, s-a achitat foarte bine de obligațiile delegate. Între primar și comunitatea locală a existat o deschidere totală, propuneri venite din partea cetățenilor s-au concretizat fie în hotărâri ale Consiliului Local, fiind proiecte realizate sau în curs de realizare. Telefonul primarului este public și poate fi apelat de orice cetățean în orice problemă, la orice oră, cu problemele comunității sau probleme personale. În limitele posibilităților, am răspuns oricăror solicitări din partea cetățenilor. Am simțit în permanență încurajarea, susținerea comunității din Comuna Corbasca în tot ce au realizat. La învățământ, anul 2021, la fel ca în anii anteriori, problemele școlii pentru noi au fost prioritate zero. În acest sens au fost alocate resurse financiare necesare pentru acoperirea cheltuielilor și procurarea materialelor pentru buna funcționare a instituțiilor. Au fost făcute demersuri în vederea obținerii finanțării necesare în construirii grupurilor sanitare în interiorul clădirilor, lucruri aflate în stadiu de finalizare, anveloparea școlii Bacioiu și locuirea de șarpantă și cu laboratorul de la Corbasca sunt deja cu recepții la terminarea lucrărilor. La sport, în anul 2021 au fost recepționate două investiții constând în realizarea de terenuri multifuncționale în statele Marvila și Scărișoara, lucrări finanțate din bugetul local pentru viitor, ne concentrăm atenția pentru realizarea unui teren de sport în Culcele și înerbarea cu gazon natural la terenul de sport din Corbasca.
La religie, în 2021, ca și în anul anterior, au fost alocate sume importante pentru parohiile de pe raza administrativă a Comunei Corbasca, pentru finalizări de lucrări, de întreținere, pictură, construcții, în acest mod degrevând populația de aceste probleme. În anul 2021 a fost urmărită buna gestionare a bunurilor în domeniul public și privat al Comunei Corbasca. Uneori s-a reușit, alteori poate nu așa cum ne-am dorit. A reușit să menținem infrastructura de drumuri în condiții de funcționare și am intervenit prin înlăturarea factorilor care ar fi putut participa la deteriorarea lor. Ploi, zăpezi, ce-o mai fost pe aici, plana. În nota bunei relaționări Consiliului Local, județean Bacău, am continuat demersurile făcute și în anii anterior cu privire la modernizarea drumului județean 252, care traversează Comuna Corbasca, astăzi putându-ne bucura de un stadiu avansat al acestui. În fiecare an se face inventarul la toate instituțiile care aparțin de primărie, se analizează starea fizică a clădirilor, a drumurilor și a tuturor celorlalte obiective, fiind înaintat de către Consiliul Local propuneri pentru intervenție atunci când este caz. Prin acțiune desfășurate de aparatul propriu al primarului, am căutat să păstrăm bunurile, să conștientizăm comunitatea tinerii de obligativitatea respectării legilor prin folosirea, utilizarea bunurilor în domeniul public și privat al comunei. Vă mulțumesc frumos. Mă doare gâtul de la tot acest timp. Vă trebuie să constipi când aveți nimic. Trebuia niște apă. Știi că, uite, constipi aici am rămas acum. Îmi pare rău, nu mai am. Vă duc la ghiuvete? Dacă la discuții doriți să vă scrieți la cuvânt să nu se creeze aglomerație sau ambuscadă, domnul președinte de ședință vă stă la dispoziție. Pentru că să o face, sunt proiecte importante pe ordinea de zi, știu eu, care suscită interesul și al noastră și a comunităților pe care le reprezentați. De urmare, vă rugăm să puneți întrebări. Și noi o să vă răspundem. Vă rugăm. Da, cine se scrie la cuvânt? Nu mă rog. Dar nu toți odată, pe rând, vă rog. Păstică. Scriem că nu avem nici obiect, totul va decurs cu conform planului, conform proiectelor. Ci se... Ești de acord cu terenul? Da, ești de acord cu nou coleg care vine. Mai ales. Ce să mai comentăm? Dar eu cred că tu, având o relație bună cu preotul, bă, îți cam ies lucrurile în ultima perioadă. Păi se poate, domn primar, nu vă contrazic. Păi cum să vină Vasile, cu care tu ai fost coleg mai înainte la cablu? Da, colegul meu. Bănuiesc că o să stea și lângă tine acolo, nu? Păi cred că mult voi ăsta face parte în alt partidul, domn. Îl văd în video, ok. Cu timpul se roșește și el. Dar să stea în fața ta, lângă doamna Vânceanu. Băgau la margine, acolo, la intervenții. Da, da, pe Vasile căutăm în echipa de intervenție. La serviciu voluntar. A făcut și curs? Da. Pentru că, dacă stăm aflat pe cine. Dar și avem și treabă. Cine a studiat proiectele, toate consider că sunt realizabile. N-ai ce să comentezi, de exemplu, la proiectul 20 cu bursele pentru copii, pentru merit, pentru studii și sociale. Deci ele sunt date de către școală, ei au făcut dosarele și cunosc situația copiilor și noi trebuie să aprobăm numărul acesta și sumele care sunt alocate pentru fiecare. Problema care este nouă în această ședință, problema realizării drumului de la ieșire din Anghila până la pădure. Eu nu mă gândeam la acest lucru, dar este un lucru bun. Cu toate că așa arată. Într-o societate sunt și cărpătași. Care alții care că e bine, altul că nu e rău. Situația în teren se rezolvă în momentul când se proiectează porțiunea respectivă de drum și sunt măsurători care nu trebuie să iasă cu terenul de mandrum. Au ieșit.
Au ieșit în urmă? Nu are nicio problemă, se pot retrage. Poate regul, dar n-are făcut gard, n-are casă, n-are... Ce casă îmi dărâmă? Gardul să mută, da. Ce gardul să dărâmă? Este bine. Era bine să ne orientăm, să vedem ce facem cu ulița asta de la, de la doamna Milica. A avut proiectată, doamna Milica. A avut noroc anul ăsta că nu mai vin ploile mari. Să stă liniștită, nu mai ești în apărarea casei. Dar nici nu ai ce să faci când vin ploaia. Te uiți și atât. Vine apă pe tot drumul. Acolo trebuie... Mulți mașină de acolo cu apă și atât. Alezi la ce să faci și șansă vinită și eu găceu. Cel mai bine a fi. Da, așa este, da. Cum discuiți ca să fie? Da, cum poate face șansă primită, cum discuiți. Și unde vă duc lucrurile. Este proiectată asta. Deci, în legătură cu defecțiunea aia care a apărut la drumul la Gripăl, la Scărișoara, la Oboaza, acum nu mai știu, este vina primăriei sau vina constructorului? Păi, nu știu, suntem în instanță cu constructorul. Da. Instanța a dispus efectuarea unei alte expertize judiciare de această dată. Au trimis un expert de partea judecătoriei, care ne omoară. Păi noi am făcut expertiză tehnică, care s-a bazat pe niște argumente științifice, adică s-au făcut foraje, s-au făcut la fața locului. Cel de la judecătorie a venit fără să facă nimic, doar cu ochiul liber, fără să ne ceară măcar sprijinul, eu știu, în legătură cu desfacerea unui gabion. Și ne spulberă asta, expertiza judecătorească, pentru că e atât de bună pentru constructor că noi vrem să o contestăm, pentru că mi s-a părut mie prea familial. Avocatul primăriei... Avocatul primăriei ne-a informat. Se implice mai bine. Păi sigur, o să conteste acest lucru, că nu poate fi unul care vine și face foraje să fie contrazis de unul care vine cu ochiul liber. Știți? Adică e culmea culmea și instanța trebuie să înțeleagă lucrul ăsta. Noi, când am făcut expertiză tehnică, sunt eșantioane, recordate. Că n-are bani. Adâncim cu... N-am apucat să citesc la apărere cu 16, care este suma care se alocă celor lecăciți? 22.000 de lei, așa cum a fost stabilită și în anul anterior. 2.000? 2.000 de lei, da. Am avut 10.000. Au 1.000 de lei. Nu, nu, nu. 2.000 a fost și anul. Deci nu a fost specificat în hotărâre, numai celor care au ajutor social sau... Nu. Toată lumea care sunt în situații de necesitate... Da. Față de hotărârea care am avut-o până acum, avem două criterii de acordare ajutorului de urgență. Unele sunt în cazul de necesitate, având în vedere situații de calamități naturale, incendii, accidente, epidemii sau epizootii. Da? A doua situație este situații deosebite care cuprinde decesul în țară sau în străinătate, stare de sănătate sau alte situații neprevăzute. În situațiile concrete de acordare și de urgență am prevăzut aici 12 posibilități de acordare, care sunt funcție de necesitatea fiecăruia, plecând de la 416 până la alte cazuri care se întâmplă să produc. Da, una din situații care vreau să vă fac cunoscut și pe care îl consider foarte important este că avem posibilitatea să acordăm unor familii care au copii în întreținere și nu au venituri, se le putem acorda o sumă de bani până la 2.000 de lei pentru achiziționarea de rechizite manuale, îmbrăcăminte, încălțăminte, echipamente sportive necesare copilul pentru care urmează o formă de învățământ universitar și alte condiții care sunt necesare familiilor fără venit, copii care trebuie ajutați și sprijiniți. Pentru foc, calamitățile astea care apar și oamenii nu trebuie să uite un singur lucru. Sunt asigurări obligatorii care trebuie să le facem fiecare dintre noi, acolo unde avem locuințele proprii, dar care nu acoperă în totalitate
valoarea bunului care îți va oferești este distrus prin foc. Și atunci primăria, posibil loc, a venit sprijinul celor care ia o casă și cum la noi nu s-a împământenit încheierea de asigurări obligatorii, nu mai vorbesc de celelalte categorii care să țină cont de bunurile care le-au oamenii, se vor trezi în cerul liber. Și atunci măcar o sumă modică eu putem da noi că i-a luat foc casa. Dacă mai avea și locărămie de printr-o asigurare, era un lucru bun. Și aici este atributul nostru pentru a lămuri persoanele da, care dețin da, la, la nivelul comunii sunt foarte mulți care nu au. Păi nu au. Din proprietate, nu înseamnă. Trebuie să mai rețineți un alt aspect. Astfel de proprietate, n-au pe casă și el nu poate să-i facă lucruri nicio articulare. El își poate face ridama de veniță de la primărie, că plătește impozitul pe clădiri și teren, figurează înscris în rol și se face asigurare obligatorie de 20 de ori, așa, și e bine mersi asigurat la o limită. La o limită. În caz de Doamne Ferește, îi dă pe aia. Mai vine prin Consiliu și mai dă 2000. Nu se pot acorda ajutoare de urgență persoanelor singure sau familiilor care dețin pe raza comunei Corbasca sau în alte locații clădiri alte decât cele cu spațiu locativ de la domiciliu. Noi o să-i punem să depună o declarație. Da? Terenurile în intravilan care depășesc 2000 de metri. Autoturisme, motociclete, autovehicule, autoutilitare, autocamioane, depozite bancare de peste 3.000 de lei. Va veni cu declarație notarială și o pune la dosar. Dacă minte, este pe codul penal, articolul 326. Noi verificăm la bancă, dacă l-am găsit, îl băgăm la falsă în declarație după aceea. Urmă, compartimentul de asistență socială întocmește o anchetă socială, cere documentele cerute prin acest regulament, el este obligat să le prezinte, dacă nu le prezintă, s-a dus cu asta. Urmă, prin dispoziția domnului primar, îi se acordă ajutorul de urgență, iar în termen de 30 de zile de la ridicarea sumei, de la casierie, este obligat să prezinte documente justificative din care se rezulte ce a făcut cu banii. Nu s-a dus la Rișca, la jocuri sau la asta. Înțelegeți? Dacă se întâmplă să nu prezinte justificarea, timp de 2 ani de zile, chiar dacă mai depune cerere, la revedere, nu se mai poate acorda. Nu că nu vrem noi, așa spune legea și regulament. El este obligat să prezinte ce a făcut cu banii. Avem un model de cerere, avem... Fost foarte bine precizarea, da. La toți consilierii să știi poată ce spun. Verificați în teren la persoane. Deci, în general, sunt de acord cu toate cele 23 proiecte și să le ducem, le duc executivul, să le duc la îndeplinire. Mulțumim! Da. Mai înscrie cineva la cuvânt? Dar tot așa pe rând, vă rog, nu mai sunt pune la vot, hai. Voi înghesuiți. Că toți sunt de acord cu. Tu zic că ești de acord cu Vasile? Cum să nu? Vasile, în primul rând. Așa avea și eu ceva de el. Îți dă, domnule. Două, trei probleme. Una cu camerele astea de supraveghere, că banii erau, am văzut în buget și ar trebui puse, că ați văzut câte s-au întâmplat. Suntem o fază de proiectare, deja se proiectează. Foarte bine, poate luna viitoare aprobăm. Noi sperăm că apoi la sfârșitul anului să fie funcțional instalat. Poate și mai devreme. Doamne ajută! Dar cum să mișcă documente, că trebuie scoase avize, știi? Trebuie să stai și pe primul loc aș pune pe asta cu softul de la taxe și impozite, că mai am noi problema asta și e o mare păcăleală acolo cu... Și ar trebui să... Ați prevăzut în buget și pentru... Da. Și ar trebui schimbat. Musai. Ce să schimbăm? Softul de la taxe și impozite. Da, au apărut și problema. Da, noi avem un contract cu firma de la Suceava, știu, legat de acest program informatic și acolo o să ridicăm problemele, dar numai că ele trebuie să vină să fie adus la cunoștință. Motivat de care aspect, ca să-ți croși? Motivat de care? Motivat de aspectul că
bonificația aia nu există. Da, la cei care plătesc până la 31 ani. Exact. Cum să nu există? Da, nu, apare. Numai așa, de... De fapt, bonificația acordată de codul fiscal nu se include în... Exact. Nu se operează, nu se operează la plată. Da, dar eu am mai auzit treaba asta. Dar se face? Păi omul plătește până la 31 martie, are dreptul să face reducerea. Deci nu există. Adică are dreptate, că mai auzit unul ăsta la cineva. Ce ați plătit, domnule? Adică dacă la curent scrie 10 lei, bun, după aia următoarea rubrică este curent plus bonificații, 11 lei. Total de plată 10 lei. Și unde e bonificația asta? Da. Vă arăt o fotografie cu o chitanță de pe la Sascut, în care acolo scrie curent 10 lei, e un exemplu. Bonificații 1 leu, total 9 lei. Nu total 10 lei cât e curentul. Corect. Da, îmi dai voie să spun și eu ceva? Programul poate fi bun, operatorul poate avea o problemă. Nu, domnule, programul e program. Nu există, domnule. Programul e program. Nu lucrează, nu știți să facă atunci scăderi. Nu face, domnule. Că dacă îți dă 10, 100 plus 10 fac, adică 100 minus 10 fac 110. Am înțeles, o chestie pe care... Cum a... Dumneavoastră știți, știm și noi că suntem pe un program de pe la județul Suceava, care este unic în județul Bacău, nu operează creionul decât comuna. Deci, celelalte bateuri din comună funcționează cu finanțele publice Bacău pe un alt program care e general valabil pentru toată lumea. Noi, dacă l-am împământenit, când este loc și de schimbare. Dacă nu este cum trebuie, am înțeles că și de la finanțe se plâng, doamnele, că lucrează foarte greu cu programul ăsta. Da. O să discutăm aspectul ăsta, vă rog chiar să-l... Eu l-am prevăzut aici, consilierii cer. Da. Noi trebuie să luăm... Să vină domnul referent de la venituri cu o explicație în ședința următoare. Da, au mai fost o explicație. Da, să ne explice și eu vreau să înțeleg de ce nu au... Am mai auzit discuții de astea și... Bun, eu zic cer explicații, dar o să vină consiliul local să prezint eu, da, eventual să vină să rectifice ce s-a întâmplat, că doar să pot verifica plățile, că nu se... Și pe primul anul care cu tot, dacă am plătit până la 3, nu mai vor modificații. Anul ăsta... Dar nu, dar de trezit cu rămășiții mai târziu. Nu e niciodată. Nu s-ai trezit cu rămășiții. Da, eu am și eu limitele mele, vreau să mă duc mai mult decât înțeleg, că nu-i bun, așa, pentru cultura mea generală. Și a treia, mai continui la drumul ăsta județean ceva, dacă au crescut atâtea prețuri, minuni, văd că s-au oprit total, nici muștele nu mai zboară acolo. Toate șantierile au probleme cu constructorii, la data de azi, știu. Toți au probleme. Cine lucrează, ori e foarte bine pe picioarele lui, ori nu are nicio problemă. Fac contracte adiționale. O venit ordonanța de guvern 15 care reglementează, vine și suplinește anumite diferențe, dar în ce privește pe cei de la noi, avem o problemă cu dumnealor. Ei n-au avut asigurarea renovată. Banii care au fost virați la Consiliul Județean de Trezorerie au fost executați de statul român care și-a încasat tot datorie. Și ei au rămas descoperiți, fără salarii la oameni, fără... Sunt în curs de soluționare. Zilele astea știu că s-a întâlnit președintele cu ei și cu direcția de drumuri, așa încât să vadă cum o rezolvă, să poată să continue. Drumul ăsta până la sfârșitul anului trebuie terminat. Punct. Deci nu mai există. Că nu pot avea nici nimeni... Nu era termenul de finalizare acum primăvară? Nu, dar e până la sfârșitul anului. Cred că după septembrie, în tot cazul, e... Da. Dar se fac toate demersurile în legătură cu asta, ca sigur că... N-au plătit nici muncitori. Nu, la Băcei deja au adus piatra spartă ieri, am înțeles? Au adus piatra, trebuie să fie mai treabă. Nu, cum să... E contract, nu, știi, ei plec la aceeași problemă, dar nu-ți vinovat eu că am folosit timpul în favoarea lor. Că doar știi cum e treaba. Dacă n-au venit la treabă, n-au venit din cauza mea, au venit din cauza lor. Și atunci, timpul curgând, apar diferențele de prețuri, că piața s-a rostogolit. Veni și războiul, trebuie să vorbim. Ei terminat anul trecut. Sigur, dar nu te împiedică nimeni. Eu ți-am pus la dispoziție amplasamentul, trebuie să termin de regulă un constructor. După mintea mea, zic, un constructor ar fi ideal să-și termine lucrarea înainte de termen.
Că da. Timpul înseamnă bani și asta au spus americanii din 1860. Bă, dacă nu înțelegi lucrul ăsta, degeaba lucrați pe unde lucrați. Că așa e și ăsta cu parcul și toți. Bă, dacă tu nu înțelegi că comprimând timpul, tu câștigi, ai profit mai mare dintr-o chestie de asta. Și dacă nu are alte lucrări, ce face cu oameni? Păi dacă nu are alte lucrări... Păi la ce te duci pe piață, la ce participa licitație că tu ai... Ești urâs la cel voinic cu bățul din... Deci apare bonificația și apare și scăderea. Vă rog, domnul, să prezentă. Deci, cât e la curent? Vă rog. Numai un pic. Depinde ce consum ai. La curent este trecută suma cu inclusiv fără bonificație. Nu e adevărat. Ba da. Nu este adevărat. Pentru, domnul, pentru o mașină de 1900, da, plătesc anual 250 de lei, da? Asta este suma pe care da, trebuie să o plătesc. Da. 250, din care mi se reduce 25%, 10%, plătesc 225. Da? Pentru o mașină sub 1900 de 1600, este 70 de... Nu. Pentru... Da. Iară, pentru mașină. Da. Deci apare bonificația. 7 și cu 63 fac 70 de lei. Ea îmi trece la curent aici, suma care o plătesc aici ar trebui să treacă. Și e normal, așa? Păi nu, ar trebui să treacă suma care e de plată. Fii cum zici, dar e trecută curent plus bonificație. Deci nu înțelegi nimic, pur și simplu. Păi cum să înțeleg? Dacă eu văd curent acolo 10 lei, total de plată 10 lei. Curentul este... Păi curentul e ăla care mi se socotește. Chitanța care da, este din program, se compune din curent plus bonificație, rămășiță, majorări, bonificație acordată, total. Asta este. Da. Toată lumea o are. Asta se vede mâine și o să văd cât am eu impozit, dacă mai sunt același sume. Deci curent este 60. Curent plus bonificație este 7, rămășiță are 0, majorări 0, bonificația e 7. Tu dacă nu plătești integral până la sfârșit, apare suma aia, inclusiv cu bonificația pe care 7 lei bonificația. Aia este prinsă în impozit. Nu. Deci, da. Păi 250 de lei este pentru o mașină de 1900 pe an, da? Este 250 la noi. Și eu plătesc 225. Deci automat scade 25. Da? Și are 25 lei bonificație. Am citit corect cum e programul, dar nu asta vreau să zic. Domnul primar știe bine că este un singur program pe județ respectiv la noi care lucrează în Forex Book. Ceea ce lucrează în ceilalți, în altă... Ne mutăm și ne... Și atunci ne mutăm, trebuie să ne alinim. Au voie ăștia să modifice la drumul județean continuu proiectului? Dar ce-o modifică? Păi acum la noi a venit, trebuia în partea noastră biscuiți, în partea despre gânsac, în partea aia șanț. Acum face și la noi șanț. Dar problema este că nu ajunge, nu poate să facă șanțul, trebuie să iei din beton. Ce faci? Ne dărâm gardul la noi? Dar nu are. Există o documentație cadastrală, este un proiect aprobat. L-o modifică. Ascultă, modifică biscuiți, Am vorbit cu inginerul. Nu mai proiectat. Domnule, eram acolo când muncitorul a venit cu problema aia care vine în vești. Și a zis, domnul inginer, uitați, este diferență de 30 de centimetri, ce facem? Luați din care vine în partea despre asfalt, să iei din beton. Deci eram acolo. Deci vă mint. Acum lasă să înceapă lucrările. Deci ei trebuie să asigure scurgerea apei. Au început șanțul de așa acolo. Nu contează betonul ce la ține are. Contează șanțul de scurgere. Păi da, ia din betonul care vine... Care? Nu contează. Betonul poate să fie și de 30. Să ai scurgerea adecvată. Păi da, era biscuit. De ce e modific? Pentru că sunt la biscuit. Păi da, așa eu zis. Am înțeles, hai să vină la treabă și discutăm acolo, la fața lui. Păi arată, băi, atunci ce gândi. Păi da. Da, să mai spune cineva la cuvânt? Nu mai domnul președinte, să puneți la vot. Unde se modifică? Dacă eram acolo și am trebuit acum. Proiect nu se modifică așa cum... Așa face, da. Așa face la mine. Doamna Margare. Da, eu cu apă, nu știu ce să spun. Nu fie ce-a problemă. Încercați să ne legați scheșoare, doamna. Dă-i un pic, doamna.
Sunteți conectați la bazinul ăla nou, va fi funcțional. Ei au dat popa să văd ce informații vă aduc distrează, să văd ce e acolo. S-a făcut o investiție acolo care costă bani și care va fi operațional. Deci nu mai avem pretenții. Două zile să pun la tată. Apa potabilă este mai potabilă apa asta la altă. La două zile mă dat să pun la tată. E ca frumos că s-a luat. E suportabil? Dacă e mută. Dacă îi dăm drumul acolo, nu mai știu ce să facem mai acolo. De la ora 10. Supunem la vot proiectele, supărând sau în bloc, ca să trebuie... Bloc, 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 la nivelul aparatului de specialitate al domnului primar au avut două acțiuni concrete care s-au finalizat printr-o două comisii stabilite de domnul primar cu privire la promovarea în clasă a unui funcționar public și organizarea unui examen pentru ocuparea patru posturi contractuale care le-am avut vacante din anul trecut și care întregesc compartimentul de deservire în cadrul Serviciului Voluntar de Urgență, unde am făcut cheltuielile anul trecut din buget, procurând auto specială și alte echipamente necesare stingerii incendiilor și prin procedura care s-a finalizat la data de 25 anul curent, luna martie, cele patru posturi au avut câte un candidat pe post. Noi ne-am fi bucurat să avem doi sau trei, ca să avem posibilitatea, nu de unde alege, de a selecta de lucrările funcție de punct. Ele au fost destul de... bibliografia transmisă a fost după lege pentru toate posturile. Am publicat în Monitor Oficial partea a treia. Organizarea concursului, noi n-am știut că va fi examen. Examenul se organizează când există un singur candidat, concursul putea să aibă el candidați. Și bibliografia pentru fiecare post în parte a fost stabilită de cadrul legal, în așa fel încât și întrebările care au fost stabilite de comisie în număr de 20 pe un plic, pe un subiect, au fost cotate până la 100 de puncte, da? Și care au obținut la proba scrisă rezultate de a fi admiși. Am avut probe practice pentru două posturi, cele de conducători, trei posturi, și o probă sportivă pentru șeful Serviciului Voluntar de Urgență. Ei, după ce, începând cu întâi, se va face încadrarea celor patru posturi, se va reactualiza, da? Serviciul Voluntar de Urgență, da, prin numirea șefului serviciului și a cadrului tehnic, vom căuta, cum spunea domnul vice domn primar, persoane care au terminat cadrul armata la pompieri și pe programe, pe contracte de voluntariat, vom acorda drepturi către persoane care vor face parte din echipa asta care va funcționa pe mașină, și celelalte echipe care sunt, domnul vice, domnul primar știu foarte bine, sunt echipe de alarmare, echipe de stingere, echipe de intervenții sanitare, sunt mai multe, Doamne ferește de ceva, noi toată formația asta trebuie să fie operațională și până la a merge la concurs va trebui să învățăm să lucrăm cu mașina, cu modul de a stinge focurile care în ultima perioadă sunt foarte la ordinea zilei. S-a săturat domnul primar cu domnul vice la miezul nopții, să te duc la 1 noaptea să stingi un incendiu, că oamenii nu mai înțeleg un lucru. Bate vântul din erupe și dăm foc. Aici e problema. Și atunci va trebui să fie operațional. Da. Și vom căuta în perioada asta de 6 luni, că dau probă. Toate posturile angajate, să vedem cum se încadrează pe fișa postului.
În modul cum înțeleg să-și desfășoare activitatea în cadrul administrației publice locale, în așa fel încât domnul primar să primească informațiile la timp și corecte, să dispună măsurile necesare și să urmărească ducerea la îndeplinire de către cei care se fac responsabili conform fișei postului. Nu mai merge primarul cu găleata în mână să dea acum apă pe câmp. Nu că nu ar vrea, sau vrea, că se duce, sau problema e alta, la comandă. Avem formații, avem proiecte. Și următoarea ședință de Consiliu vom hotărâ, vom veni domnul primar cu un proiect de hotărâre de acordare, conform codului fiscal, a unor facilități, membrilor, persoanelor care vor încheia contracte de voluntariat, în așa fel încât să fie motivați. Și legea le dă dreptul și la unele facilități fiscale și la plata orelor de intervenție, asigurarea mijloacelor tehnice și de îmbrăcăminte și celelalte elemente în caz de, Doamne ferește, de alte lucruri mai grele care pot apărea. Asigurare de viață. Așa fel încât, exact ce spune și domnul primar, și asigurare de viață, pentru că îl trimiți în foc și nu trebuie să-l plătească primarul, care este șeful compartimentului situației de urgență a serviciului. Când pleacă în teren, trebuie să fie echipat, instruit, dotat, sănătos din punct de vedere medical, că nu putem să trimitem acolo care stă rău cu tensiunea sau care sunt probleme. Și atunci vedeți că vom vrea să mergem și după aia cu mașina și cu formația civilă, să ne ducem la un concurs, să le vedem prin concurs nivelul la care ajungem. Că atunci nu mai mergem noi să ne autocalificăm. Ne dau alții la concurs calificativul și cum acționăm, așa primim. Atunci putem să spunem că intervenim la timp și eliminăm tot ce se poate pentru a preveni distrugerea de bunuri. Da. Cam asta. Reia, primarul. Noi, da, ce-i președinte? Da. Proiectul numărul 16, privind aprobarea regulamentului de acordare de ajutor de urgență familiilor și persoanelor care se află în situații de necesitate. Cine este pentru? Împotriva, abțineri? Mulțumesc. Proiectul numărul 17 a fost retras. Nu mai este cazul. Proiectul numărul 18. Aici avem de constatat doar demisia și să fim de acord cu ea. Constatarea încetării din drept a demisiei mandatului de consilier local a doamnei Pușcă-Sticina. Cine este pentru? Împotriva, abțineri? Mulțumesc. Ce să înțeleg? Că sunt contra. Contra ei. Dacă o să da voi de bună voi. Ar fi proiectul numărul 19, privind aprobarea implementării obiectivului de investiții, finanțare, sistem inteligent de distribuție gaze naturale în comunele Pâncești și Corbasca Tătare. Și cine este pentru? Mulțumesc. Proiect de hotărâre numărul 20, privind aprobarea criteriilor cuantumului și a numărului de burse acordate elevilor din învățământul preuniversitar de stat din comuna Corbasca pe semestrul 2 anului școlar 2021-2022. Cine este pentru? Mulțumesc. Și apropo de școală, vreau să laud colegii de la școala Băceiu, pentru că au prins un proiect în valoare de 20.000 de euro, da, care se derulează pe 3 ani și au avut 9,5 din 10. Corect. Puncte. Puncte. Auzi, băieți, băieți și au experiență. Da. Nu mai contează. Proiectul numărul 21, privind aprobarea rectificării bugetului local al Comunii Corbasca. Cine este pentru? Mulțumesc. Proiectul numărul 22, privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici la proiectul de investiții refacere zona afectată de calamitate la kilometru 2 plus 435 pe drumul agricol Scărișoara Rogoaza. Cine este pentru? Mulțumesc. Proiectul numărul 23, privind aprobarea divizului general și indicatorilor tehnico-economici privind realizarea obiectivului de investiții, lucrări de reparații la drum exploatare extravila în Marvila. Cine este pentru? Mulțumesc. Și cu asta frumos. Am terminat pentru astăzi. Excepțională. Asemenea, mulțumim frumos.